Vă salut, oameni frumoși, din nou. Astăzi o să fac un video despre ceasuri, din nou, și anume o să vă arăt 4 dresswatch-uri, 4 ceasuri elegante, sub 1000 de euro. Da? O să începem cu unul ieftin, care deja l-am prezentat pe canal, o să fie link-ul scris, și anume un banal Citizen, mecanism quartz EcoDrive, care este sub 100 de euro, ușor sub 100 de euro. Cum am spus, l-am prezentat deja pe canal. După Amazon se poate achiziționa. Este un ceas simplu cu indici negru pe un cadran argintiu, foarte frumos finisat. De altfel și la exterior foarte frumos finisat, foarte frumos polișat, o combinație între braș și lucios. O curea din piele originală, destul de țapănă, dar e frumos. Da? Un ceas de buget, un ceas foarte accesibil pentru o ținută de seară frumoasă, și o să vedeți de ce trebuie luat în seamă, pentru că o să-l pun lângă celelalte mai scumpe și o să vedeți diferențele optice. Da? Deci acesta este modelul AV1231 liniuță 07A de la Citizen, un EcoDrive Quartz. Da, ce înseamnă EcoDrive Quartz puteți să vă dați seama în celelalte videouri pe care le-am făcut despre Citizen EcoDrive. Nu intru acum în detalii. Un ceas de 40 de mm, carcasă, în diametru exterior al carcasei, cu un 9 mm grosime, deci un ceas care se pierde pe mână, intră foarte ușor sub cămașă, da, și iasă doar atunci când întinzi mâna. Este un ceas strident. Deci este un ceas nu foarte strident, un ceas elegant, foarte, foarte drăguț. Citizen EcoDrive Dresswatch AV1231 liniuță 07A. Da? O opțiune de luat în seamă când vă doriți un ceas pe care, acum hai să fim serioși, dacă mergem la nuntă sau ceva, nu suntem toată ziua într-un costum, merită. Da? După aia poți să-l porți și toată ziua dacă vrei la birou sau așa mai departe. Bun. Al doilea ceas care vreau să vi-l arăt astăzi, deci asta este undeva la 100 de euro, 90-99 de euro. Al doilea ceas care vreau să vi-l arăt este ceva puțin mai special, și anume un Dugena. Dugena, o firmă germană cu foarte, foarte mare tradiție, care multora nu le spune nimic, dar Dugena stă de fapt la baza grupului Alpina pentru cunoscători. Da? Nu intru acum în detalii, tot așa am video despre istoria Dugena și așa mai departe, cu câteva ceasuri de la ei. Acesta este un Dugena 4461011, Dugena Milano automatic, da? Deci Citizen a fost Quartz EcoDrive, da? Deci este un mecanism automatic, nu știu exact calibru B261 sau ceva de genul, nu este ceva extraordinar. Cred că este, da, o versiune de Miyota. Un ceas care nu prea îl găsim la reducere, stă undeva la 250 de euro. Da? De ce saltul ăsta de la 100 de euro la 250 de euro? Pentru că la ăsta avem deja materiale calitative mult mai bune, calitativ față de celălalt. Deci avem în primul rând geamul de safir. Da?
Acum, chiar dacă nu este foarte relevant faptul că la un dresswatch pe care nu o să-l porți zi de zi e geam de safir. Dar, având în vedere faptul că poți să le porți și la alte ocazii, contează. Rezistență mărită la zgârieturi. Tot așa avem pe spate, de exemplu, geamul tot din safir, da? Deci nu e spatele din metal. Arată foarte bine atunci când poți să te uiți înăuntru să vezi mecanismul, da? Un mecanism care se mișcă destul de bine pentru prețul ăsta de 250 de euro. Carcasă din oțel inoxidabil, bineînțeles. Avem doar un finișaj lucios, un polish lucios. Aici nu avem braș, nimic. Pe o curea de piele cu logo Dugena pe ea. Bineînțeles, avem și pe închizătoare inscripționată Dugena. O oarecare atenție la detalii. Este un cadran nu chiar alb, aproape alb, dar un alb cumva murdar, ca să zic așa, un fel de foarte ușor spre crem, ușor argintiu. Este o nuanță ciudată de alb, ca să zic așa. Cu indicii nu sunt negri, indicii sunt indici aplicați, deci nu inscripționați, da? Indici aplicați, deci s-a muncit la cadranul ăsta, cu un fel de argintiu, da? Și cu mâinile care au în interior o decupătură, da? Nu au niciun lum acolo, nimic lucios, care tot așa sunt argintii, nu sunt negre, da? Avem data la ora 3 și cam atât ca și complicații, nimic mai mult. Nu avem numerotat orele, ci doar indicii aplicați și atâta tot. Pe marginea cadranului avem minutele inscripționate de la 5 până la 60, de 5 în 5. Un ceas drăguț, frumos, luat în seamă atunci când căutați un dresswatch pe care să nu dați foarte mulți bani. Deci îl punem lângă Stalanto și uitați-vă cum arată. Da? Deci diferența între 100 de euro, 250 de euro. Acum spuneți voi. Da, dimensiunile nu vi le-am spus la asta, le spun acum. Deci avem o dimensiune a carcasei exterioare de 41, da? O grosime de 12 mm și un lag to lag nu foarte mare, sub 50 de mm cu siguranță, 46,9, 47 de mm, deci pe mână ar trebui să arate exact ca și celălalt de la Citizen. Da? Deci se așează foarte bine la mine pe mână, chiar dacă este mai gros decât cel de la Citizen. Cel quartz care este de 9 mm, acesta este de 12. Se vede puțin diferența, dar un dresswatch foarte frumos. Un ceas elegant, așa cum trebuie să fie. Deci asta a fost Dugena. Pentru mai multe detalii pentru Dugena, urmăriți videourile mele care le-am făcute despre Dugena și despre câteva ceasuri de la ei. Acum, deci așa, 100 de euro, 250 de euro și acum o să trec la altă categorie, și anume un Tissot. Tissot, o firmă elvețiană, nu una dintre cele mai de lux firme elvețiene, pentru că știm că Elveția este țara ceasurilor de lux. O firmă totuși cu prestigiu, cu renume, care oferă o varietate enormă de ceasuri, de toate tipurile. Da? Și am ales de la ei un dresswatch, nu știu pronunția corectă în german, în franceză, da, o să mă strădui, Chemin de Tourelle Powermatic 80. Powermatic 80, asta ne indică faptul că mecanismul automatic pe care îl avem înăuntru e in-house, adică în casă, făcut de Tissot,
Da? Și Powermatic 80 ne indică faptul că avem o rezervă a energiei de 80 de ore. Deci după ce ai purtat ceasul ăsta și s-a activat, da? 80 de ore, el tot funcționează, da? Nu mai trebuie să îl reglezi. Este un ceas puțin mai mare, dar pe același stil ca și celelalte două. Bineînțeles, materialele tot așa de calitate superioară. Geamul de safir, bineînțeles, geamul pe spate tot de safir, mecanismul foarte finuț făcut înăuntru. Am să-l desfac ca să puteți să vedeți în spate. Cureaua asta foarte interesantă de la Tissot. Așa. Deci un mecanism special făcut de Tissot. Powermatic 80 in-house, da? Inscripționat cu Tissot. Se mișcă foarte, foarte frumos. Ceas automatic, dresswatch, care costă ceva. Prețul lui de listă inițial era undeva la 800 de euro, puțin peste 800 de euro. În ziua de astăzi poate fi achiziționat în funcție de cum îl găsești, cât de mult timp vrei să aloci căutării tale pe internet, între undeva la 5-600 de euro, poate cu mult noroc poți să-l găsești nou pe anumite site-uri puțin peste 400 de euro. Deci între 400 și 600 se poate achiziționa astăzi. Da? Prețurile de listă undeva la 880 de euro, 900 de euro aproape. Așa, un ceas care vi-l recomand cu încredere, da? Deci este de o calitate chiar superioară, cu o curea din piele originală, cu o închizătoare originală de la Tissot, da? Și merită luat în seamă. Modelul este T099 407 16 03700 și face toți banii în ideea în care avem geam de safir, avem un finisaj superior pe el și avem cadranul ăsta pe argintiu, ceva între cele două, între argintiu și cremul de la Dugena, ceva pe acolo, da, cu indicii aplicați și la asta, indici foarte bine prelucrați, cu mai multe canturi, da, deci a luat ceva să fie prelucrat fiecare indice în parte, da, e o muncă aici manuală. Mâinile cumva negre, ca și indicii de altfel, dar cred că asta este doar o reflexie după canturile indicilor. Avem doar sus la ora 12 și sus la ora 6 cifre romane, inscripția Tissot din 1853 de când datează firma, denumirea ceasului jos și Powermatic 80. Da? Și tot jos la ora 6 au ales să pună data, care este relativ micuță, dar e acolo. Bun. Un ceas foarte, foarte drăguț. Deci am sărit de la 100, 250 la undeva la 800, dar cum am spus, se poate achiziționa între 400 și 600 de euro. Dacă stai să cauți și vrei neapărat să-l ai, îl găsești dacă ai noroc. Ca și dimensiuni, avem diametrul carcasei este de 41,9, deci este ceva mai mare, 42 de milimetri. Da? O grosime a carcasei, deci o grosime a carcasei de 11, deci este mai subțire decât Dugena, deci avem la Citizen 9 mm, 12 la Dugena și 11 la Tissot, ceea ce îl face să dea bine ca și dresswatch, fiind subțire, nu este gros, intră sub cămașă.
iar distanța lag-to-lag este de aproape 50 la ăsta, deci ceva mai mult decât la celelalte, 49 de milimetri. Dar se așează foarte bine pe mână. Uitați, da? Un dresswatch foarte, foarte frumos. Foarte elegant, așa cum trebuie să fie de altfel. Acum, uitați-vă la astea trei. Puse unul lângă altul, eu nu zic că nu, din prisma calității superioare de materiale, da, folosite la cele mai scumpe, da, clar că arată puțin altfel decât cel de 100 de euro. Dar diferențele nu sunt atât de wow. Deci dacă mă duc la 100 de euro, la 800 de euro, nu știu ce să zic. Da? Dacă ții neapărat la istorie și vrei, da, am un tisou la mână, dă bine, e ok. Dacă vrei doar să ai un ceas pentru seara asta în care te duci la o nuntă sau la un botez sau mai știu eu ce, eu aș merge și cu ceva de genul ăsta. Este un dresswatch, este un accesoriu care dă bine și atâta. Tot, nimic mai mult. Fără prea multe indicii despre istorie și așa mai departe. Acum, astea trei fiind cam la fel. Al patrulea ceas l-am ales de la Bulova, o firmă americană de foarte mare tradiție. Am câteva videouri despre ceasurile de la Bulova și firma în sine. Ceva mai altfel față de celelalte, da? Este un dresswatch, da? Dar puțin mai strident, care sare mai mult în ochi. Este un ceas foarte, foarte frumos finisat, foarte elegant, cu materiale tot așa de foarte bună calitate, foarte robust, foarte bine închegat. Poate pentru unii prea mult, dar totuși este un ceas adevărat. Eu îl consider chiar un dresswatch. Pe o combinație de nuanțe între argintiu, da, unde avem un polish lucios și brush, atât pe carcasă cât și pe brățară, și bineînțeles acest rose gold care se regăsește pe partea de sus a cadranului, pe coroniță și indicii dinăuntru, da? Bineînțeles, este un open heart deschis aici în față ca să se vadă mecanismul, dar mecanismul mecanismul se vede și prin luneta din spate, foarte bine, da? Tot așa, un mecanism Miyota la bază, dar modificat pentru Bulova. Bineînțeles, Sapphire Glass pe față, Sapphire Glass pe spate, un oțel inoxidabil de foarte bună calitate, un ceas care tot așa beneficiază de foarte mare atenție la detalii, da? Inclusiv aici un cant micuț pe fiecare element în parte de la brățară este tot așa cu rose gold, da? Eu iubesc ceasul ăsta, îmi place foarte mult cum arată. Pot să vă spun în experiență la un costum de culoare gri, arată bestial, da? Deci se pretează mai bine decât unul de tipul celorlalte după masă. Dar și ăsta tot așa nu este un ceas ieftin, nici scump, că de-aia l-am băgat la sub 1000 de euro, pentru că este sub 1000 de euro, dar nici ieftin. Da, adică eu personal l-am găsit și la 350 de euro, dacă stai să cauți bine, dar prețul lui normal este de 888 de euro, de câte mi-aduc aminte, da? Și tot așa, trebuie căutat, redus chiar de la 799 la 304,
Deci undeva la 300 de euro se poate achiziționa, deci ar intra aici ca și preț între, da? Deci astea sunt cele 4 dresswatch-uri pe care am vrut să vi le prezint astăzi. Pentru fiecare în parte am video separate, o să apară pe ecran și așa mai departe. Toate detaliile despre ele, despre firmele în sine, câteva detalii. Acum haideți și voi cu părerea. Voi ce credeți? Merită să dai, să zicem, prețul întreg pe ele, pe cele scumpe, sau poți să cumperi și unul de 100 de euro sau 250 de euro, da? Și să le lași pe cele de 800 de euro, 800 de euro, 900 de euro, să le lași deoparte. Acum, fiecare cu părerea lui. Sigur că sunt și ceasuri mult mai scumpe. Eu astea am vrut să vi le arăt. O să mai fac și alte videouri și cu alte dresswatch-uri deocamdată și după aia cu mai multe categorii de ceasuri. Cam atât pentru astăzi. Dresswatch, Tissot, Bulova, Dugena și Citizen. Diferite firme, diferite prețuri, diferite materiale, diferite finișaje, dar toate sunt dresswatch. Bun. Până data viitoare, vă mulțumesc că sunteți cu mine. Haideți, vă rog, cu un like, cu un subscribe. Vă doresc toate cele bune. Salutare!